Bună dimineața din Kalamata, oraș aflat în sud-vestul peninsulei Pelopones. Este 6 dimineața și acum încerc să merg să surprind răsăritul. Orașul fiind foarte cunoscut pentru răsărituri, dar și pentru apusuri. Probabil că o să încerc să le surprind pe ambele astăzi. Acum câteva lucruri despre mine. Eu sunt Antonio, iar în ultimele luni am studiat în Grecia ca urmare a programului Erasmus Plus și astfel în ultima zi de mobilitate, adică astăzi, m-am decis să vă arăt câteva atracții care nu merită ratate dacă ajungeți vreodată în Kalamata. A pair of jeans, a shirt or two. We didn't pack as if we weren't going back. It doesn't matter if it's true. I've got a feeling love will give us what we lack. Răsăritul nu a fost ceva ieșit în comun. Asta bănuiesc și pentru că am venit destul de târziu. Mă așteptam să arate mult mai ok după ora 6 și 10, dar bănuiesc că a arătat mult mai devreme, mai bine. În orice caz, probabil că problema principală este că soarele răsare de undeva din zona de munte. Am mers spre o porțiune din port, de unde în teorie ar trebui să se vadă întreg orașul. Până la urmă se poate vedea priveliștea asupra orașului, deși în anumite părți e destul de multă ceață, în special în zona de munte dimineața e foarte multă ceață. Și deși 8 dimineața e foarte cald, bine asta și pentru că e umiditate extraordinar de mare aici și 30 de grade se simt ca 40, dar pe alocuri e zona de unde se vede cel mai bine orașul, în special dimineața și seara la Golden Hour. Și câteva lucruri de ținut minte despre oraș. Kalamata este al doilea oraș ca mărime din peninsula Pelopones, după Patras. Patras se află undeva în nord și Kalamata undeva în sud. Orașul are de asemenea o plajă lungă de 4 km și într-adevăr sunt recunoscute cele care sunt din împrejurimi, spre exemplu Stupa, nu neapărat cele din Kalamata. Cele din Kalamata sunt pline de pietre și deși e specific grecesc, pe alocuri nu e chiar atât de wow de stat la plajă aici. De asemenea, orașul e considerat a fi unul dintre cele mai carismatice din Grecia, asta și datorită poeziei sale. Like the seconds, the beginning and the end. But if in time it's yesterday, your picture's gonna bring it home to me again. The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door. Următorul obiectiv îl reprezintă castelul din Kalamata, construit încă din antichitate și reconstruit de-a lungul timpului de către diversele populații care l-au invadat, fie că vorbim de franci, turci sau venețieni. Castelul a fost distrus și reconstruit de-a lungul anilor, astfel că s-au mai păstrat doar anumite porțiuni din el, porțiuni de altfel foarte mici, și de altfel a fost și afectat de cutremurul din 1986, însă ceea ce recomand aici sunt priveliștile, fie priveliștea cu orașul și marea, fie priveliștea cu orașul și muntele din partea de nord și de asemenea și cu drumul care pleacă dinspre oraș. Deci, așa cum am spus, nu există neapărat mari porțiuni care s-au mai păstrat din castel, doar anumite părți, în special fațada, și fațada e
cam singura zonă care arată mai decent. În rest, celelalte zone au fost în mare parte distruse, în special în războaiele dintre venețieni și turci. Pe scurt, istoria castelului începe din antichitate, însă cum orașul și-a pierdut din importanță în perioada antică, acesta a decăzut și de-abia pe la 1204, după cea patra cruciadă, francii au cucerit orașul și de altfel au și reconstruit castelul, făcându-l mult mai impunător. Pe la 1459, turcii, după ce cuceriseră Constantinopol în 1453, au ajuns și aici și au invadat orașul, precum și castelul. Castelul de altfel are o poziție strategică, leagă drumul spre Laconia și de aceea toate popoarele care au trecut pe aici au considerat castelul de o importanță vitală. Acesta este view-ul spre oraș. Deși nu prea înțeleg de ce au pus gardurile atât de departe, pentru că nu se pot vedea prea multe lucruri. Deci, de-a lungul timpului s-au dat multe bătălii între venețieni și turci, iar venețienii au ajuns să incorporeze orașul în regatul de Morea. Așa cum am spus, priveliștea e wow. Aici lucrează. Cel mai probabil o să fie un concert mai târziu. De obicei, concertele sunt în amfiteatru de aici. Revenind, orașul până la urmă s-a reîntors în mâinile turcilor, după o scurtă perioadă în care s-a aflat sub control venețian. Orașul, precum și castelul, au fost eliberate de către armata greacă în 1821, fiind de altfel printre primele orașe din Grecia eliberate de sub dominația otomană. Așa cum am spus, castelul a fost afectat de către cutremurul din 1986, care de altfel a afectat mare parte și din oraș. Așa cum spuneam, doar partea din față mai arată așa cum trebuie și așa cum era prevăzută. În rest, marea majoritate din castel a fost distrusă în urma bătăliilor ce au avut loc aici. De asemenea, la poalele castelului se află orașul Farai, întemeiat încă din antichitate și a fost de altfel menționat de către Homer în Iliada și Odiseea, fiind unul dintre orașele pe care Agamemnon le-a dat lui Ahile pentru a-i stăpâni furia. Iar acum merg către ceea ce este cunoscut ca și Farai, adică centrul istoric al orașului.
La Muzeul Arheologic nu prea am reușit să vorbesc, era un grup de oameni, între care și români, nu știu exact ce făceau cu ghidul, ceva treasure hunt, nu știu, sau recunoaștere de obiecte, în schimb erau foarte gălăgioși și n-am reușit să filmez mai nimic, mai ales că practic se auzeau din celălalt capăt al muzeului, se auzeau, adică am mers până la capătul muzeului și pur și simplu era prea mult. Așa că pur și simplu am filmat câteva obiecte care mi s-au părut mai interesante de văzut și cam atât. Însă, ce mi s-a părut foarte ciudat a fost că tipa, în momentul când i-am dat pașaportul, pentru că știam procedura, trebuia să-i dau pașaportul, să spun că am sub 25 de ani, că sunt dintr-o țară care face parte din Uniunea Europeană, pentru că doar cei care au sub 25 de ani și sunt și din țări care fac parte din Uniunea Europeană pot intra pe gratis. Mă rog, m-a întrebat și de unde sunt, i-am arătat așa pașaportul și i-am zis, îmi zice ea din România și zic că da, sunt din România și întrebarea a fost, România este Uniunea Europeană? Nu, asta a fost tot pentru ziua de astăzi. Sper că v-a plăcut tot ceea ce am prezentat, deși cel mai probabil n-a ieșit neapărat într-o manieră foarte profesionistă asta și pentru că e pe un vlog, dar nu am neapărat super mari așteptări. Nu uitați să vă abonați la canal și pe data viitoare.